Culiță Sterp a fost condamnat marți la 2 ani și 6 luni de închisoare cu suspendare pentru accidentul provocat la Cluj-Napoca, fiind beat și drogat la volan. Manelistul a primit astăzi sentința pentru accidentul provocat în urmă cu aproape 2 ani. Judecătoria Cluj-Napoca a decis, într-un proces fără acord de recunoaștere, condamnarea la 2 ani și 6 luni de închisoare cu suspendare a acestuia. Decizia luată azi nu este definitivă și poate fi contestată în termen de 10 zile de la comunicare. Judecătoria a decis condamnarea la un an și 6 luni de închisoare pentru săvârșirea infracțiunii de conducere a unui vehicul sub influența alcoolului sau a altor substanțe. Pedeapsa de 2 ani și 6 luni de închisoare rezultă din contopirea unui an și jumătate de închisoare primit de cântăreț pentru săvârșirea infracțiunii de conducere a unui vehicul sub influența alcoolului sau a altor substanțe și cea de 2 ani de închisoare pentru săvârșirea infracțiunii de părăsire a locului accidentului. Precizăm că la data de 22 noiembrie 2022, Culiță Sterp a provocat un accident rutier în piața Avram Iancu din Cluj-Napoca. Artistul a trecut pe culoarea roșie a semaforului, fără să se asigure și a lovit altă mașină. Ulterior, Culiță Sterp a fugit de la locul accidentului. În urma evenimentului, cântărețul de muzică de petrece a scăpat teafăr și nevătămat, însă celălalt șofer a fost rănit și a avut nevoie de îngrijiri medicale. În urma testării, polițiștii clujeni au constatat că manelistul se urcase beat și drogat la volan.